În primăvara anului 2013, posibilitatea ca proiectele școală după școală sau after school să fie introduse la nivel național a atras din nou atenția publică. Dar ce înseamnă de fapt școală după școală? Cum poate acest program să ajute familiile și copiii din România? I-am întrebat pe specialiștii World Vision România, organizația care a susținut proiecte pilot școală după școală, atât în mediul rural cât și în mediul urban. Școală după școală înseamnă prevenirea abandonului școlar, înseamnă îmbunătățirea performanțelor școlare și îmbunătățirea participării școlare. În același timp, școală după școală înseamnă o nutriție sănătoasă, dar mai înseamnă și petrecerea timpului copiilor în siguranță. Pe de altă parte, școala după școală mai înseamnă și lucru atent cu părinții, consilierea părinților și educația părinților. Am vizitat școala 126 din sectorul 5 București, unde World Vision România a început în 2009 derularea unui model de program After School în parteneriat cu Ministerul Educației, Cercetării și Tineretului și Ministerul Muncii și Protecției Sociale. Când am hotărât să dăm copilul la școală, ne puneam clar problema asta, ce vom face cu el. Și atunci trebuia să renunț la serviciu ca să mă ocup de copii. Și era destul de greu cu un salariu. Și apoi am hotărât că cel mai bine să optăm clar la o școală care să aibă și acest program. E important pentru copil, în primul rând. Socializează, face teme, relaxare, joacă, tot ce acasă cred că n-ar face. Am ajutat foarte mult părinții pentru că, în primul rând, știau că copiilor sunt într-un spațiu sigur. Apoi îi ajutam la teme. Foarte mulți părinți nu aveau cunoștințele necesare, nu aveau timp, nu știau cum să-și ajute proprii copii la teme. Aveam cazuri de părinți analfabeți care veneau și ne spuneau că vă rog eu, ajutați să nu fie la fel ca mine, pentru că viața noastră e foarte grea. La after school ne jucăm, mâncăm, facem teme, ne relaxăm, diverse activități. Mai inventăm câte ceva povești, poezii, compuneri. M-am atașat de când eram mică și îmi place să stau aici, mi-am făcut prieteni. Când am venit de la școală, am mâncat, prima dată m-am spălat pe mâini, am mâncat și după aia am desenat, am scris câte ceva. Mie îmi place aici că am profesori buni, mă joc cu diverse activități și fac temele. Programul de școală după școală a fost un plus pentru școala noastră. Populația școlară era în scădere. După ce am inițiat acest proiect la nivelul școlii, populația a crescut. Suntem în al 4-lea an de derulare de proiect școală după școală, cu forțe proprii și cu sprijinul Fundației World Vision. Populația școlară aproape că s-a dublat. Dezvoltarea unui program de tip școală după școală la nivelul învățământului românesc, eu cred că este o certitudine. Nu știu dacă trebuie să mai gândim că s-ar putea întâmpla. Eu cred că e nevoie să se întâmple. Este nevoie mai mult ca oricând de un astfel de program. Ne-am deplasat apoi în județul Vaslui, unde în toamna anului 2012, World Vision România a început implementarea a 2 proiecte pilot școală după școală în mediul rural. Introducerea unei mese calde gratuite pentru copii s-a dovedit a fi un element extrem de important pentru succesul proiectului din județul Vaslui. Înainte mi-era mai greu și mie. Pentru vine de la școală și trebuie să mă ocup eu de lecții. Acum vine cu temele făcute și îi mulțumit el. Vine așa voios, mami mi-a făcut temele. Dar știu, sunt păcate eu așa cu mine, că acolo primește și masă caldă, îl ajută și la teme, învață, se uită la o desene, desenează, pictează. Au multe lucruri care îi prinde și bine. În perioada când am făcut cursele de educație parentală, una dintre mămici chiar îmi sugera să admitem să luăm copilul mai mic în proiect care are nevoie mai multe sau dacă ar fi posibil să vină amândoi și asta este clar un lucru care ne arată că părinții văd beneficiul proiectului. Decât să stea să vină acasă după școală de la 12 și să umble așa pe deal, pe flori, după asta e mai bine să obișnuiască cu școala, cu programul, să observa ceva la el, că învață mai bine, mai liniștit, mai desenează, îi place să joace acolo. Deci l-ați văzut un pic schimbat? Da, chiar mult. Vă era greu să le ajutați, poate la lecții? Da, noi nu prea avem timp, ne ocupăm cu agricultura. Cu școală după școală e foarte bine. Prima
prima dată nu prea am fost de acord. Astă toamnă, când am început cu clubul, cu școală după școală, chiar spuneam că a zis că eu dau, dar nu sunt cu speranță că o asoțîn acolo, ca că poate că în primăvară o să o retrag, că nu are cine să stea cu asta mitic. Eu cam mult mă bazam cu ei, că stă cu asta mitic. Ei, dar dacă am văzut că îmi prinde foarte bine și nu am ce să fac, o lăs, poate să stea și până la ora 7 din noapte, că o lăs. Că îi mai aduci, ia mâncări, îi mai aduci și pachete la școală, îi mai aduci și tragi cu dânsa. E greu la noi. Ce să facem? Nu, stăm într-o singură cameră, stăm cu socri, stăm cu fetele și-ar dori și ele o cameră deoparte, nu avem posibilitatea. Când vin de la școală aici, mă schimb de papuci, mă spăl pe mâini și îmi caut o bancă unde să stau. După masă și după un pic de roacă, facem temele. Dacă mâine se va închide școală după școală, nu simți rău. Acasă părinții mei nu au timp să mă ajute la teme, dar aici doamna profesoară mă ajută. E greu să facă mama temele. Noi de obicei să ne jucăm, pictăm, desenăm, facem activități frumoase. Eu acasă, părinții mei se ocupă cu curtea și eu mai am 5 frați acasă. Cel mai mare este acasă cu tata, îl ajută. Mai am o soră în a 3-7 ori pe mama, eu stau cu copiii și ne descurcăm. Un asemenea proiect, ca să poată să se desfășoare fără sprijinul integral al unei organizații, ar trebui să fie susținut de autoritățile locale, într-un fel, cu masa copiilor, dar dincolo de asta, cu toată infrastructura de care este nevoie ca acest proiect să se deruleze, un spațiu adecvat în care ei să poată să desfășoare aceste activități după ore. Sălile de curs sunt uneori o problemă în mediul rural. Infrastructura școlară este practic singura structură prezentă cu resurse materiale și umane în toate comunitățile, ea fiind baza principală pentru dezvoltarea serviciilor de tip școală după școală, care să răspundă cât mai bine nevoilor complexe ale copiilor. Programul Școală după școală, așa cum l-am gândit noi, este un program care adresează o multitudine de nevoi ale copiilor. Pe de-o parte este nevoia de hrană potrivită, prin masa caldă care se oferă. Pe de altă parte este nevoia de educație a copilului. Și Școală după școală este un program în școală. Pe de altă parte sunt nevoile sociale și nevoia de a uni cumva familia copilului cu școala, astfel încât copilul să crească într-adevăr într-un mediu sigur. Dar ne dorim ca astfel de programe să poată să ajungă la toți copiii care au nevoie de ele și nu doar la acei copii ai căror părinți pot să-și permită să plătească un program privat sau copii care sunt într-o nevoie socială imediată. De aceea noi credem că este nevoie ca ministerele să lucreze împreună, cel puțin Ministerul Educației și Ministerul Muncii și Protecției Sociale, pentru a pune cu adevărat copilul în mijloc. Generalizarea accesului copiilor la servicii socioeducaționale de calitate, integrate la nivel comunitar, este esențială pentru reducerea abandonului școlar, îmbunătățirea participării și a rezultatelor școlare ale copiilor, reducerea riscului de expunere la abuz, neglijare, exploatare și de separare a copilului de familie. În România, peste 350.000 de copii trăiesc sub pragul sărăciei. 67.000 de copii sunt separați de familiile lor și în fiecare an 40.000 de copii abandonează școala. Aceste numere sunt în continuă creștere. În mediul rural, rata abandonului școlar s-a dublat din 2002 până în 2009. Proiectul pilot Școală după școală, propus de World Vision România, își dorește să scoată în evidență cum astfel de servicii ajută în mod special copiii vulnerabili, dar sunt în egală măsură importante și pentru copiii și familiile care nu trăiesc în situații de nevoie imediată.